Salutare prieteni! În acest video vom vedea cum se instalează și cum funcționează această tabletă, care de fapt este un DVR Cam, capabil să înregistreze și în față, dar și cu o cameră instalată în spate. Are funcții de Apple CarPlay și Android Auto, dar putem și oglindi un ecran al telefonului direct pe display-ul acesta. Vă voi arăta ce anume am primit în cutie, după care voi începe instalarea propriu-zisă. În cutie primim un manual de utilizare, este în limba engleză, tableta cu ecranul de 10 inch, aici deasupra avem un buton de on-off, la o apăsare scurtă oprește ecranul, la o apăsare lungă oprește de tot sistemul. Pe partea din spate vedem camera 4K, ce înregistrează imaginile din fața mașinii, iar pe lateral avem priza pe care conectăm antena GPS, un slot pentru card microSD pe care se înregistrează filmările de pe cameră. Aici este priza pentru alimentarea camerei din spate și un port USB-C. Iar acesta este suportul tabletei, care are bandă dublu adezivă, dar are și locașuri pentru fixare pe bord cu șuruburi. Camera pentru partea din spate, camera este la rezoluție Full HD, conectorul acestea pentru tabletă, iar firul roșu are rol de trigger în momentul în care băgăm în treapta de mers înapoi. Dacă acest fir este conectat la firul pozitiv al lămpii de mers înapoi, va comuta automat pe imaginea camerei din spate. Adică atunci când dăm cu spatele, practic să se afișeze automat imaginea din spate. Cablu audio auxiliar, modulul de alimentare la priza de brichetă. Acesta are și ieșire audio de 3,5 mm, ieșire auxiliară și bineînțeles mufa USB-C. Și aici mai avem un modul de alimentare ce se conectează la tabloul electric al mașinii. Practic aici avem firul de alimentare pe 12V continuu, firul de alimentare pe 12V condiționat de punerea contactului și firul de masă. Și acesta are o mufă USB pentru alimentarea telefonului, ieșire audio auxiliară pe 3,5 mm și bineînțeles mufa USB-C de alimentare a sistemului, a tabletei. Iar aici avem două șuruburi și banda dublu adezivă pentru fixarea camerei din spate. Tableta este de la producătorul Seagate, iar linkuri de unde o puteți cumpăra veți găsi în descrierea clipului sau în primul comentariu. De asemenea, tot acolo vă voi lăsa linkuri pentru toate accesoriile ce le voi folosi la montaj. Ca și scule necesare, dacă vom face instalarea tabletei cu alimentarea direct de la priza de brichetă, ne va fi necesară o astfel de trusă pe care o vom folosi ca să desfacem diverse plastice pe unde vom trage cablurile. Însă pentru situația în care vom face alimentarea camerei folosind acel modul ce se conectează la tabloul electric de siguranță, ne vor fi necesare următoarele: câte două adaptoare de siguranță medii sau mici, în funcție de ce tip de siguranță are tabloul electric. Bineînțeles, vom folosi pentru acestea siguranțe de capacitate cât mai mică, preferabil 5 A, clește de sertizare pentru cabluri și multimetru. E posibil ca în plus să ne mai trebuiască șurubelniță, bandă de izolatoare sau chiar o cheie cu ajutorul căreia să putem desface șuruburi. De obicei este necesar să desfacem un șurub atunci când vrem să conectăm la caroseria mașinii firul de minus, firul de masă. Eu am cumpărat aceste accesorii de pe AliExpress, iar linkuri pentru acestea veți găsi în descrierea clipului. Având în vedere că această mașină este un camper van cu o lungime de aproximativ 6 metri, este necesar un cablu mai lung pentru camera de mers înapoi. Acest cablu se găsește separat pentru a fi cumpărat. Camera va fi atașată de rama geamului cu ajutorul benzii dublu adezive. Am instalat camera din spate, am adus și cablul aici,
Din păcate cablul este prea scurt, dar cum am spus, voi cumpăra un alt cablu mai lung potrivit cu această cameră. Iar acum voi monta tableta pe bord folosindu-mă de banda dublu adezivă. Am lipit-o pe acest suport în prealabil, a fost foarte bine curățat și degresat pentru ca adezivul să aibă aderență. Alimentarea tabletei se poate face prin acest modul de alimentare ce se conectează la o brichetă, la o priză de brichetă. Conectez mufa de alimentare și cablul camerei de mers înapoi. Și acum conectez adaptorul la priza de brichetă. Acolo este un mic LED roșu care ne indică faptul că adaptorul este alimentat corect. Acum vă voi arăta și cum se instalează acest modul de alimentare care vă va asigura și supravegherea în parcare. De obicei mașinile au tabloul electric undeva în zona șoferului, dar mai sunt și situații când tabloul electric este poziționat în zona pasagerului. Consultați manualul de utilizare, iar acolo veți găsi exact locația. Iată panoul cu siguranțe fuzibile. Voi folosi multimetru pentru a afla care dintre ele au curent permanent de la baterie și care au curent condiționat de punerea contactului. Este bine să consultați manualul mașinii pentru a vedea exact ce anume alimentează fiecare siguranță, astfel încât să vă conectați la o siguranță care nu alimentează un element critic al mașinii. Spre exemplu, tabloul de bord, servodirecție sau sistemele legate de frână și de alimentarea motorului. Evident, va fi necesar să ne conectăm și la o sursă de masă, practic să avem un minus permanent. Aici avem un șurub, dar se pare că face legătura pe un element de plastic. În schimb, sub planșa de bord am găsit aici un șurub care sigur are contact cu caroseria metalică a mașinii și ne va asigura negativul necesar. Eu am verificat ce reprezintă fiecare siguranță și am găsit F34 ca având curent condiționat de punerea contactului, iar această siguranță este și liberă. Iar siguranța F39 alimentează radioul și alte câteva accesorii. Acum le voi verifica cu multimetrul, după care voi face conexiunile folosind adaptoarele. Pornesc multimetrul și îl setez pe funcția de măsurare voltaj continuu. Conectez terminalul de minus al multimetrului la șurubul ce este legat pe caroserie. Conform tabelului, aici este F39, siguranța care practic alimentează continuu radioul mașinii. Iar aici voi conecta plusul. Pun contactul pentru a identifica și siguranța ce are curent doar atunci când este contactul pus. Iată aceasta de sus, F34, conform tabelului, are curent. Voi lua contactul și voi verifica din nou dacă acestea au curent. Nu mai este curent pe aceste siguranțe după ce am luat contactul. Acum voi scoate siguranța despre care am spus că are alimentare continuă. Trebuie să știți că curentul trece prin siguranțe într-un anumit sens. Este foarte important să respectăm sensul de trecere. Voi monta adaptorul cu partea în sus, practic aceasta este ieșirea și are voltaj, iar aceasta este intrarea. Deoarece aici este ieșirea pe adaptor, voi monta adaptorul cu ieșirea în sus. Aici va fi conectată siguranța originală pe care am scos-o,
iar în partea aceasta voi conecta siguranța de la modul. Fiind alimentarea continuă, este vorba despre acest fir marcat cu B12, B+12, ceea ce înseamnă că trebuie să fie alimentarea de la baterie, alimentarea continuă. Iată, e conectată. Introduc adaptorul. Între timp mi-am dat seama că aceste cabluri, cu siguranța inclusă, nu permit scoaterea siguranței și înlocuirea ei. În consecință, am luat decizia să tai cablul și să-l conectez la cablul adaptorului cu siguranțe. Pun siguranța originală de 5 A, siguranța adaptorului. Și acum o pun din nou în tabloul de siguranțe, evident respectând sensul. Același lucru îl voi face și cu siguranța ce se conectează pe acești pini care sunt alimentați atunci când este contactul pus. Conectez adaptorul în locul siguranței, evident respectând și aici sensul. Iar acum urmează să conectez acest pin de masă acolo unde am șurubul ce este conectat la caroserie. Conectez firul de masă și apoi strâng la loc șurubul. După ce am făcut toate conexiunile, cablul îl voi duce către tabletă și îl voi conecta la mufa USB-C. Folosind alimentarea prin modulul dedicat ce este conectat la tabloul electric, la acele siguranțe, se activează modul de supraveghere în parcare. Practic, în momentul în care luăm contactul, tableta va intra în modul de parcare, iar camera va face o filmare de tip timelapse, adică o filmare pe repede înainte, deci nu va fi o filmare în timp real, iar acest mod de supraveghere în parcare poate fi ținut activ până la 10 ore. Acest lucru se setează din meniul tabletei. Acum vă voi prezenta meniul tabletei. Aici este meniul de recorder. În momentul în care am apăsat pe acel buton, ni se afișează camerele. Avem posibilitatea să comutăm doar camera de pe față, camera de pe spate sau afișarea ambelor camere. Putem opri sau porni înregistrarea. Apăsăm pe butonul Home și am ajuns pe ecranul principal. Aici pe butonul Mobile Internet se deschide Apple CarPlay sau Android Auto. Bineînțeles, telefonul trebuie să fie conectat la Bluetooth-ul tabletei în prealabil și vor fi afișate aplicațiile compatibile cu CarPlay sau Android Auto. Aici am conectat un telefon Apple. Putem ieși din acest mod fie apăsând butonul Mașină sau butonul Home. Screencast este aplicația ce ne permite să facem o oglindire, un mirror link al ecranului de telefon. Aici avem controlul pentru volum sau controlul pentru music player-ul prin Bluetooth. Practic, atunci când ascultăm muzică de pe telefon, avem control de pe acele butoane. Aici putem seta ora și data. În meniul FM setăm frecvența
pe care vrem să emitem pentru a face recepția pe radioul original al mașinii. În cazul de față am setat pe 87,6, 87,6 și aici. Am ales opțiunea FM și avem sunetul pe radio. Dacă alegem opțiunea AUX, ieșirea audio va fi pe portul de 3,5 mm auxiliar. Ne conectăm cu cablul livrat la portul auxiliar, apoi la intrarea auxiliară de pe radio. Bineînțeles, sursa setată și sunetul va veni pe sistemul multimedia prin cablul auxiliar. O altă opțiune este să folosim speakerul din spatele tabletei. Acesta nu are un volum foarte mare. Atunci când este motorul oprit se aude destul de ok. În momentul în care e motorul pornit, deja nu se mai aude suficient de tare. Optez pentru varianta cu transmițătorul FM. Calitatea sunetului nu e la fel de bună ca atunci când folosim cablul auxiliar, dar evităm folosirea prea multor cabluri aici. În meniul Bluetooth oprim sau pornim evident funcția de Bluetooth. Putem modifica denumirea sistemului. În meniul Replay putem vizualiza ceea ce a filmat camera, dar trebuie să nu fim conectați cu telefonul la tabletă. La Brightness alegem cât de tare să fie iluminat ecranul și aici avem meniul Settings. În meniul Settings alegem funcția Mobile Link, adică pentru situația în care folosim un iPhone alegem Apple CarPlay, dacă folosim un telefon cu Android alegem Android Auto. Apple AirPlay este pentru a oglindi ecranul pe tabletă. Android Wireless Mirror face același lucru, practic oglindește ecranul pe tabletă. CarPlay Position alegem pe care parte a ecranului să fie meniul Android Auto sau CarPlay. Rezoluția, alegem rezoluția pentru camera din față. Loop Recording, alegem ce dimensiune să aibă fiecare fișier care înregistrează cele două camere, camera din față și camera din spate. În cazul de față am selectat 1 minut. Practic în momentul în care s-a umplut cardul, camera va șterge cele mai vechi fișiere. G-Sensor este sensibilitatea senzorului de impact. Lapse Recording, aici putem seta câte frame-uri pe secundă să înregistreze. Parking Time, acest meniu este valabil atunci când se folosește modulul de alimentare la tabloul de siguranțe. Cum ați văzut mai devreme, în momentul în care îl iau contactul, tableta va intra în modul de parcare și va filma continuu în mod timelapse timp de 10 ore. Aici putem seta culoarea OSD-ului sau putem alege să fie pe on sau pe off. Screensaver eu nu-l voi folosi. Guideline Settings, aceste linii de ghidare atunci când dăm înapoi vor fi afișate doar dacă conectăm acel fir roșu de la camera din spate la lampa de mers înapoi. Practic tableta va ști că noi am introdus în treapta de mers înapoi și va afișa imaginea întreagă a camerei din spate, imaginea practic pe tot ecranul, și vor fi afișate și aceste linii de ghidaj. Back Camera Mirror înseamnă să întoarcem imaginea din spate în oglindă. Back Camera Flip, să întoarcem imaginea cu sus în jos în cazul în care montăm camera invers. Language, putem selecta câteva limbi: franceză, italiană, germană, spaniolă, rusă, engleză. Time Setting ne permite să reglăm data și ora. Wi-Fi Switch, activăm sau dezactivăm wireless-ul. Wi-Fi Info, aici vedem rețeaua wireless a tabletei și parola. După ce descărcăm aplicația RoadCam,
Putem vizualiza și descărca pe telefon filmările de pe card. Mai întâi trebuie să ne conectăm la wireless-ul tabletei. Acum m-am conectat la wireless. Deschid aplicația. Iată că pe telefon se vede că deja ne-am conectat. Selectez camera. Iar oprim înregistrarea, iar apoi în meniul de video vedem fișierele filmate. Iată, sunt și fișierele camerei din spate, dar și fișierele camerei din față. Iar în Parking Monitor vor fi salvate fișierele ce au fost înregistrate atunci când tableta a fost oprită. Cum spuneam, această funcție de supraveghere în parcare este valabilă doar atunci când folosim modulul conectat la siguranțele din tabloul electric. Dacă folosim alimentarea pe priza brichetei, nu va funcționa acest mod de supraveghere în parcare. Mai departe avem meniul format SD, practic putem formata cardul. Meniul ce ne permite revenirea la setările din fabrică. Și aici avem informații despre versiunea software. Am văzut cum se instalează și cum funcționează tableta. Vă voi arăta în continuare câteva exemple despre cum filmează pe timp de zi cu camera din față, dar și cu cea din spate. Cam acestea ar fi de spus despre această tabletă care are Apple CarPlay, Android Auto Wireless, are dual camera, practic filmează și ceea ce se petrece în față, dar și ceea ce se petrece în spatele mașinii, iar transmisia sunetului se face prin radio FM, prin cablu auxiliar sau prin difuzorul integrat. Linkuri de unde puteți cumpăra tableta veți găsi în descrierea clipului sau în primul comentariu. De asemenea, tot acolo vă voi lăsa linkuri pentru accesoriile ce le-am folosit la instalarea acestei tablete. Dacă acest clip v-a fost util, nu uitați să apăsați butonul like, apăsați butonul subscribe pentru a primi notificări pentru ultimele clipuri ce le urc și, bineînțeles, un share dacă se poate. În comentarii aștept părerile voastre. Până data viitoare, să auzim numai de bine. Pe curând!